Bunicușor. Și am înțeles că ce probleme aveți? Ați fost angajat în ce an de către... Din 2004 de angajat de Teodoros Marineros. La ce firmă? Dolphin Fake SRL. Prima dată am fost la Mega EMA și mi-a schimbat dosarul și ca să aibă o altă firmă. Și ce vi s-a spus să faceți acolo la firmă? Ce trebuia să... Eram pază de cov și... Un fel de bodyguard? Bodyguardul lui. Bodyguardul personal al cui? Al Marineros, Teodoros Marineros. Am înțeles. Și cum a evoluat activitatea noastră acolo? Cum să evalueze? De câte ori prindea cât un hoț sau prindea pe cineva care fură, ori angajat, ori client, mă chema pe mine și le dădeam o lecție. Cum adică o lecție? Lecție de ce? De bătaie. Cui? La cine prindeam, pe cine prindeam că fură. Și trebuia, mai ales angajații care erau bătuți, și înaintea mea tot așa a fost. Au fost alții că, din auzite care a aruncat apă pe două angajate și le-a băgat în frigider. Deci din auzite n-am fost eu, nu am văzut. Eu eram cam a treia generație, cum se zice, angajat al lui. Că i-a plăcut de mine, probabil că acționez cum astea și de câte ori prindea cât un hoț sau trimitea angajații, chema poliția, lor le dădea drumul acasă. Și el lui a zis că decât să-i dea drumul și nu ne face nimica, mai bine îi le dăm câte o corecție. Și în ce consta corecția asta? Vă plecați dumneavoastră, îi căutați sau ce? Nu căutam, cum să, dacă erau un magazin, cum să-i căutăm noi? Am înțeles. Și pentru corecțiile astea erați recompensat sau pentru asta primați salariu? Primeam salariu din cauza asta, dar câteodată ne mai dădea și câte o recompensă. Depinde cum era el, cum se trezea el, cum era, în ce stare era el. Bună, că avea și diabet, avea stil, cum să zic eu, de-astea nervoase, stări nervoase și deodată îl înțelegeam și eu, că și eu am diabet, am făcut pe sistem nervos din cauza asta. Da. Și au fost multe evenimente de-astea? Din 2004-2005, când s-a întâmplat cazul cu Breilacul. Cu cine? Cu? Cazul de Breilac. Am înțeles. Păi și acolo, la episodul, la Brenac vă referiți? Da, Brenacul. Ce s-a întâmplat acolo? Deci a cumpărat firma de la unul Ianis, sau s-a asociat cu un grec Ianis, la care a avea prea multe datorii. Și el, când s-a asociat cu el, trebuia să ia niște tancuri din alea de răcirea laptelui. N-am știut în viața mea până atunci ce sunt tancurile alea, răcirea laptelui, la care am fost de-am mai luat, dar nu cu ocazia cum s-a întâmplat la Tulcea, undeva prin partea asta, pe la Buftea. Sunt vreo 2 sate pe acolo, care am fost, s-a înțeles cu, tot așa, cu inginerul Dima, fostul inginer Dima sau nu știu, atunci pe timpul ăla era el angajat acolo și răspundea, la care aici s-a întâmplat, la Tulcea s-a întâmplat, cum să zic eu, o chestie care, nu știu, din cauza la frigotehnistul care a montat cazanul, el l-a demontat, l-a tăiat și noi, dacă nu știam despre ce e vorba cu cazanele astea, el a dat drumul la caneaua aia. El, bine mersi, acasă și eu am făcut 8 ani de zile, 7 ani, 2 luni pușcărie pentru cazanul ăla. Cazanul, bine mersi, s-a dus la firmă și am băgat, am nenorocit și încă 8 băieți care i-am cerut să mă ajute să iau cazanul ăla. Nici de cum n-a fost nicio stare de, cum să zic eu, de un fel de ceartă, scandal, bătaie. Doar atunci când a dat drumul la caneaua aia, a izbunit omul, că să-mi dați laptele la vreo 50 sau 100 de litri de lapte, la care noi am plătit aproape o tonă de lapte. Dar încă n-am înțeles exact, până la urmă, de ce s-a întâmplat acolo la Brenac, concret? Așa, hai să luăm. Deci m-a angajat
Deci a făcut asociația cu Ianis, la care m-a trimis la Brăila, că am luat-o prea așa, am luat-o mare că așa. M-a trimis la Brăila să pun că 2-3 băieți să mai iau eu, ca să băgăm în sperieți angajații, personalul firmei, ca să nu facă vreo prostie, cum să spun eu, să facă prostie, să fure ceva, că noi suntem acolo și le dăm bătaie. Și asta tot, cum îl cheamă? Teodoros. Teodoros ne-a dat ordine, da. La care atunci când am fost acolo, s-a întâmplat un incident, nu-mi venise o mașină, o dubă, dar care încărca lapte și ducea la mai multe magazine, distribuia lapte unde avea comandă. A venit la vreo 3-4 zile cu întârziere, fără bani, fără nimic, ca să lase mașina, că el a dat de ponce, cum îi zice, își dă demisia. Și s-a întâmplat să fim noi acolo și i-am dat noi demisie foarte multă, că nu a dus nici banii după marfă, nu a adus nimic. Adică i-ați dat o corecție. O corecție. Și de acolo ați avut problemele cu... Nu, n-am avut nicio problemă. Acolo n-a fost nicio problemă. La Brăinac, la Brăila, n-a fost nicio problemă. Să zic așa, că atunci nu mai țin minte, că nu... Să zic că cam la vreo 2 săptămâni, așa, s-a întâmplat să ne trimite la Tulcea să luăm niște cazane, niște de răcire laptelui. La care am fost acolo, omul s-a opus, că avea datorii vreo 70 ceva de milioane avea datorii, a vorbit cu Dima la telefon, inginerul atunci unde era la prima la Brăinac, pe urmă a vorbit cu Teodoros și a căzut la o înțelegere ca să-i se dea bani. Până să vorbească, să termine și alea, frigotehnistul a dat drumul la lapte. A tăiat cablurile, care mi-a zis că am tăiat eu cu sabia. Dacă tăiam cu sabia 3,80, păi mi se ridica părul invers, nu creștea părul. Asta. Aia a fost motivul ca să poată să ne aresteze. La care a fost un incident, el a scos toporișca la mine, m-am enervat, m-am dus, am scos sabia din mașină, l-am amenințat, el domne, că nu, i-am zis că dacă nu aruncă toporul, îl omor. Și aia a fost cam tot incidentul care a fost acolo. Ne-am urcat în mașini, la care unul dintre băieții care eram cu ei a tăiat cauciucurile la mașină, că a vrut să intre cu Dacia în noi. Și bine, am recunoscut astea, am plătit prejudiciu care a fost de lapte și am fost arestat 8 ani, deci 8 ani plus 2 ani sporul, mi-a dat 10 ani de zile. Am făcut 6 ani și 8 luni, cu totul, cât am făcut 7 ani și 2 luni, la care am venit acasă. M-am dus la el doar să-mi dea banii care am cheltuit, n-am vrut niciun ban mai mult, la care el m-a scos pe mine sicol. Pe ce? Nu știu, că dacă eu spuneam, ne-a închetat miliția din 2005 până în 2011. Deci 6 ani de zile ne-a mai închetat, care ne întrebau, mai ales pe mine, că eu eram bodyguardul lui. Și n-am spus niciodată că da, dacă spuneam da, eu nu făceam o zi de pușcărie. Și n-am făcut. A fost vorba aia, că a fost omul lui de încredere, l-am respectat, mi s-a dat bani, n-am ce să zic, dar e cam... Deci, tot ce s-a întâmplat, tot și la firmă, cum îi zice, cu Mobila. Cu directorul și secretara sau... Da, de la Mobilități, sau secretară, sau... Sunt 2 directori. Așa, era o femeie și un bărbat.
Mi-a spus să-i dăm și o corecție, să băgăm un plic în el ca să... Cine v-a spus? personal. Și a fost și Luca Emil. Mai era unul, Luca Emil, care era întotdeauna, de câte ori mă întâlneam cu Teodor, el era acolo. Fost securist, fost, nu știu, nu pot să-mi dau seama ce. Avea relații și dacă avea relații, era lângă el. Și mi s-a spus să dau o recolecție, n-am dat-o eu, a dat altcineva. Da, el era, de câte ori auzea cât un scandal sau ceva, un război sau ceva, război. Vorba aia, nu eram cu arme, da? Era, de câte ori auzea ceva, el se satisfăcea, el era, cum să zic eu, se bucura, parcă era un copil mic, îi cumpăra o jucărie. Când spuneam da, s-a rezolvat, începea să râdă, începea să se bucure. Asta e. Mai spuneți o dată cum vă numiți? Iascov Nicușor. Și ați vorbit despre implicațiile care au fost pe perioada cât ați fost angajatul lui? Angajatul lui. Cum îl cheamă? Marinelos, Teodoros Marinelos. Am înțeles.